Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou videoclip de-al meu. Azi o să vă arăt cum să faceți ca un fel de slime. Numai că vă trebuie doar două ingrediente și e foarte ușor de făcut și pun pe că astea două ingrediente o să le aveți voi acasă. Bun. Începem cu ingredientul numărul 1, făină. Asta e important. Și ingredientul numărul 2 e apa. Nu contează ce apă aveți, doar să fie apă și... Da. Bun. După ce ați terminat, vă trebuie ceva să puneți să nu se usuce. Să amestecați înăuntru. Eu acum am asta. Și o linguriță. Eu acum o să încep și da. Începem cu făină. Luați așa. Puteți faceți mare, mică. Nu contează. Bun, da. Și întrebați părinții dacă aveți voie să umblați cu făina. Și da. Puțină apă prima oară, puțină. Atâta cred că ajunge. Și acum voi trebuie să amestecați. O, da, și am uitat să zic, dacă vreți, puteți să folosiți și coloana alimentar. Eu am ales acum albastru. Și da, eu nu o să-l pun acum, dar puteți să-l puneți înainte. De exemplu, puneți apă, puteți să puneți apă. Apoi colorantul ăsta să amestecați. Să puneți făină și devine sigur, să spun. Eu acum o să fac cum fac eu. Bun. Și da, ca să fie mai ușor, să nu vă muriți pe mâini, mai puteți să mai luați o linguriță, să dați asta jos. Așa. Da. Bun. Și eu fac, după ce am făcut așa, eu fac mereu așa. Bun, mai trebuie apă. Așa. Nu e nimic dacă ați pus prea multă apă, nu e chiar nimic. Nu se strică, mai trebuie să folosiți mai multă făină și da. Eu până acum făceam mereu cu mâna. Da, ca să nu vă murdăriți voi și să nu mă murdăresc. Eu facem cu două lingurițe. Da. Și să uitați până la urmă, pentru că la urmă o să vă zic ceva important, care mie mi se pare foarte important și da, să nu uitați să vă uitați jos, că vreau să vă pun ceva în, da, nu știu cum să o cheamă. Da, să uitați jos, după ce s-a terminat video, că acolo o să vă arăt, dacă vreți să vă arăt încă un canal de YouTube. Și da, dar să văd dacă nu îl uit și da, dacă îl uit îmi pare rău, chiar îmi pare rău, dar da, asta e, omul mai trebuie să mă uite și el, nu. Da. Și cine pune primul comentariu, îl pun în următorul videoclip al meu, îl pun și îi zic numele. Da. Și dacă vreți și voi, adică primele 5 o să le cine scrie primele 5 comentarii o să apare în videoclipul meu care o să urmeze, dar nu o să vă spun acum ce o să urmeze.
Și mulți alții m-au întrebat unde ești, bla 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 bla. Și da, eu sunt acum în Germania. Sunt aici, împlinesc acum anul ăsta 5 ani. Eu când sunt în Germania, da. Și scuzați-mă dacă vorbesc puțin germană, pentru că altfel mi se mai întâmplă și mie, ca orice alt om, să vorbească limba care o știe și care... Păi, scuzați-mă, eu nu mai știu să mai vorbesc așa de bine, da? Știu. Pentru că, da, suntem mult aici și scuzați-mă dacă vorbesc altă germană, mai mă scap și eu. Și da, dacă vorbesc engleză, nu e nimica, pentru că, da, alții voi înțeleg engleză și da. După ce așa a devenit, cum vedeți, dacă devine așa, așa cum se cheamă, așa de ușor, așa, nu vă lăsați păcăliți, mai trebuie puțină făină. Nici chiar așa de puțin cum am pus eu acum. Puneți doar pe unde se lipește cel mai mult și o să o iasă în câteva minute și da, câteva minute zic. Da, vreo 5 minute, dacă sunt expert. Da. Cred că vorbesc prea mult. Bun, cred că sunt gata, cum vedeți. Cred că puteți să o mâncați, dar eu nu vreau să o mănânc pentru că cred că e prea multă făină și e făină cu apă și da, bun. Acum o modelăm, cum vedeți, pot să modelez, da. Și noi acum o să punem culoare albastră. Așa. Așa, cred că ajunge pentru bucata asta mică, o să ajungă. Și da, o să ne revedem când o să devină albastră și